Salutare, salutare! Jucăm pe Dead Dog Saloon aici. 2 vs 8. Am făcut gălăgie. Am făcut gălăgie. Ce bine stă ăla acolo. E fata cu toporișcă. Fugiți că dă după noi. Ceva. Și după aici prin iarbă. Hai mă, du-te. S-a dus? Eu mă duc înapoi. A dat cu piciorul în el, dar nu-i fain. Ce faci? Vine, bă, vine. Ce mergi, mă, pe... Ce mergi, mă, pe shift? Mamă, pe lângă cap mi-a trecut să... Unde mergi, mă? Du-te, du-te, treaba ta. Încă n-am făcut niciun generator. Ce mă văd ăștia? Mă văd ei pe mine? Nu știu că n-am jucat killer încă. Nu știu cum e. Și am uitat că n-am jucat mult înainte. 2 vs 8 am jucat înainte, dar am puțin. Eram și nou în joc. Dingy Dongy. Nu că-i dau asta, nu las. Vima? Mama, mama. Dă-te. Du-te, văd aici. S-a făcut invizibil, acum vine cu viteză. Am arsă. Nu că iau. Mai vine, mă? Nu mai vine asta. Nu pot să-mi dau viață. Ia să văd. Vine el, mă, băga mea. Hai, mă, hai! Hai, da! Hai, da! Păi ce faceți? M-a luat pe acolo, mă! Mamă! Nu că eu dobor tot, ce ești nebun! Hai! Toate paletele le arunc. Stai că ajung aici. Hai da. Hai da, mă. Hai. Hei, așa. Du-te, tai că i-ai găsit pe ea în boschet. S-a dus după ea la alte, m-a lăsat în pace. Au văzut că nu-i de calibrul meu și s-a dus, nu. Chestia e că am jucat Ding Dong. Știu cum să joc contra lui Ding Dong. Lucrăm și noi puțin. Dar pot să-mi dau? Nu pot. După ce mă pune pe gârlic pot, ha? Ce faci, mă? Vino aici, vino aici. Știi ce? Mă duc să ajut. Nu prea am făcut puncte în meciul ăsta. Am fugit mult. Ce faci? Bam! Vino, vino. Și mie, și mie. Și eu vreau. Și eu. Da, eu iau totemul ăla. Scuzați-mă un moment, am treabă aici. Hai, mă. Na, păi tai. Băga mea așa în el. Bă, cum o să fie băguit așa, mă?
Au, da, cu piciorul aici. L-au distrus de tot. Mai avem 4. Încă n-au murit nimeni, e bine. Hai că nu e rău. Hai să ajutăm. Ce faci? Hai să stau. Asta e cu gitara. Nu gitar, ce ai, mă? Ce ai pe spate? Nu contează. Unde sunteți? Unde sunteți, mă? A? Uite, bă, doi merg după el. Oare. Fii aici. Așa. Bă, dar unde e echipa mea, mă? Trebuie să facem astea de pe străzi. Că nu-i bine. Rămân astea pe străzi și după aia o să fie greu. E greu, rău de tot, rău de tot. Moare? Nu moare. Hello! Hai, hai! Așa! Bravo! Vezi că știi. Bun. Am făcut unul de pe... Unul de pe străzi l-am făcut, mă duc să salvez. Eu mă duc. L-au salvat, vreau și eu puncte, mă. Vreau salva. Hai că să stea amândoi aici, mă. Nu că vin la tine, stai că vin. Unde ești? Asta e în boscheți aici, mă, că m-am blocat în ceva. Ce? Dai că ce? Am crezut că se uită către noi. Cine se va uita? Cine se va uita, mă? Tu? Ce te doare? Asta și-o puți din alea de Crăciun pe ea. Instalați. Da, mă, dar nu. Eu mă duc. Ca... Ce fac? Ia, mă. Ia, stai, mă! Ba, mă, ne-au văzut. Ne-au văzut nebunul. Ne-a desconspirat ăsta, mă. Mai avem unul de făcut. Cât de mult ai lucrat aici? Cât de mult ai lucrat? Mamă, n-ai lucrat mult. M-am plecat. Bă, asta știe să le refacă, bravo! Asta e bună paletă. Cum ar fi fost să mă duc să o dau jos? Prea frumos ar fi fost. Ce faci? N-am loc. Nu vă fie frică de asta. Nu contează. Bă! N-ai, mă, cum am fugit eu? Bă, veniți aici, mă! Ce e asta? Ce chestia asta? Ce dracu e chestia asta, mă? Mă poseda, mă! Am plecat, m-am pupat. Hai, dați-mi kill aici. Dați-mă. Știi ce? Ciao! Ciao, ciao!